în această zi, Iisuse, te rugăm, arată-ți mila. Pune un tablou în față pe Rebecca și Dalila. Pune și aspectul vieții, să înțelegem astăzi cu toții, Doamne, arată-ne și nouă. Iată floarea tinereții, iată ce gânduri le plac, după vechile pretenții sunt departe de Isaac. Deși sunt mulți tineri frați, ce aprinși și înflăcărați, mulți după căsătorie au ajuns descurajați. Au trecut de la credință, pe alții nu mai vezi ca ei, nu mai vezi la stăruință și n-au dragoste de fer. Câți tineri n-au dragoste de fer și veșnic vor regăta, ce-a mai vezi că în rugăciune nu-i mai însoțește har. Dar câți prin căsătorie, dobândit au mângăieri, dar la mulți căsătoria e o proapă de cădere. De Samson și-a lui credință, cine n-a auzit oare? Ce-a făcut el în viață, cine ar fi în stare oare? Care în trup de rugăciune până a Domnului putere, ce-a legat cu șapte funii, le rupea ca pe ele. Însă tânărul fierbinte, el o caută pe plan. Ce folos că-și n-are minte, lasă gândul lui Isaac. Și când fu la căsătorie, nu făcu ca fratele său, își alege el soție, nu întreba pe Dumnezeu. Zicea tânăr în sine, lui Dumnezeu nu-i prea pasă, de o de ori pe care nu căută că e frumoasă. Eu un om atât de mare și la minte sunt întreg, cum să-mi iau ori pe care când am dreptul să mă aleg? În Israel nu-s frumoasă, de niciuna pentru mine. Vreau să-mi iau de nevastă dintre fetele străine. Nu le-ai putut convinge, nici de vorbă el nu sta. Ce respinge credința și câștigă pe Dalila. Ochii n-au văzut vreodată un corp ca și corpul ei. Și iubește pe Dalila mai mult ca pe Dumnezeu. Pentru că pe otrăvire, prin poziție falsă, e făcut o fel de gesturi și figuri ce nu există. Ne-l ținea iubire falsă, credea că e înger din cer, până când ajunge ceasul ca să-i puie mâna în păr. Vorbele rușitoare și cu multele idei, urmărind să ia puterea, ce s-o vântă la ei săi. Se îngrozi tânărul mire când ajunge de o cară, când cea până ei iubire, iscusese ochii afară. Tineri ce vă găsiți pasul, îndrus spre căsătorie, să nu vă opriți voi ochii spre o astfel de soție. Dacă vrei să o cunoști care e dintre femei, de-i Dalila te convinge după vorbe și idei. Îți vorbește despre modă și de haine diferite, și are gândul să le poarte după ce o să se mărite. Atunci te știi de frate, deci cu Dalila stai de vorbă. Dacă încă te cheamă la plimbare, câteva nopți pe stradă. Dacă intră cu vorba ca turturica sub iarbă. Atunci te știi de dragă frate, deci cu Dalila stai de vorbă. Și dovezi la rugăciune că se pleacă tot cu sila. Asta, frate, nu-i de tine, lasă-o în pace, că-i Dalila. De decurs ca dânsa, cu dânsa, e pățica și Samson, când se va întâmple cursa, te face din om de om. Te așteaptă clipa aceea, să treacă căsătoria, și să vezi tu pe Dalila cum îți poartă pălăria, și să vezi cum o să spună, să-i cumpere pantofi și fustă, și să vezi la tine în casă, prima modă ce există. Dacă vei opri din bani, că nu știe să-i împartă, ți-ai aprins că cum pe cap, ți-ai adus dulceacă în casă. Acum vei vedea tu, frate, câtă cafea, câtă apă bea Camila. Când vei munci zi și noapte la frumoasa ta, Dalila. Și vei zice atunci în sine, Doamne, spune-mi ce să fac. Că-și regret și de rușine, că n-am făcut ca și Isaac. Dar mai fi o dată tânăr, gata de căsătorie. N-aș alege fără tine, singur, Doamne, o soție. Că tu ești un Dumnezeu care asculți pe ori și cine. Faci perechi mii de oameni după cum îți place ție. Deci, Iisuse, te rugăm, revarsă din belșug mila, dă-le, Doamne, înțelepciune, să cunoaștem pe Dalila. Amin.